Mulțumesc, Andrei Bleșu. Îți trec microfonul Victoria Patapievici. Mulțumesc, Gabriel. Lucrul pe care l-a semnalat Andrei Bleșu mai devreme și despre care a vorbit în chipul memoriei divizate Gabriel Liceanu, citându-l pe Bronislav Gereme, ține de ceea ce aș numi lipsă de claritate morală. Există o remarcabilă claritate morală în ce privește memoria fascismului ori a nazismului. Nu este un lucru evident. Această claritate morală s-a construit de-a lungul anilor prin efortul scriitorilor, intelectualilor, istoricilor, oamenilor politici, instituțiilor care au instituționalizat această abordare și în cele din urmă s-a obținut o deplină claritate morală asupra fascismului și nazismului. Această claritate morală se exprimă prin faptul pe care Andrei l-a semnalat mai devreme, că niciodată o frază de acest tip, de tip Jean-Paul Sartre, de exemplu, care a fost citată mai devreme, găsită în opera preunui fascist, nu poate scuza, indiferent de ansamblul operei ori a relativizării contextului, rostirea unei asemenea fraze. Asta trimite la faptul că există o evidentă lipsă de claritate morală în ce privește, să spunem, ideile comunismului. Jean-Paul Sartre este perfect exempt de orice pedeapsă publică, ori de orice reprobare, ori oprobriu public, deși a spus această enormitate. Nu este singura, vă semnalez. De ce? Pentru că în privința ideilor comuniste nu există o deplină claritate morală. Dacă face ceva util această carte, dincolo de faptul că afirmă o poziție morală de tipul clarității morale în ceea ce privește răul comunist, este că oferă câteva instrumente de lucru. Un instrument de lucru este un fel de prejudecată. Nu este prejudecată în sensul negativ, ci este o judecată construită care funcționează ca un dispozitiv de discernământ. Claritatea morală în privința a orice, a răului, de exemplu, a unei afirmații care spune că noi dorim să trezim instinctele cele mai joase în om, sau că noi dorim să aducem terorismul, sau Lenin, comisariatul pentru justiție trebuie să fie comisariatul pentru exterminare socială. E clar spus. De ce nu tresărim când vedem asta? Pentru că nu avem acel dispozitiv moral care să funcționeze ca o unitate de discernământ în privința acestor lucruri. Ori, în cele trei texte care sunt prezente în această carte, există nuclee de astfel de sisteme, de dispozitive mentale de discernământ instantaneu pentru a obține claritatea morală. Și vreau să vă prezint două dintre ele. Unul ține de o aritmetică. E util să faci aritmetică, uneori. De exemplu, există o carte, Cartea Neagră a Comunismului, care un dispozitiv de istorici și de oameni competenți a încercat să facă această macabră aritmetică a victimelor. Și au găsit că în două generații, ceea ce înseamnă, din punct de vedere demografic, 60 de ani, cel puțin 100 de milioane de morți au fost produse de regimurile comuniste din Europa și din Asia. 100 de milioane de morți. Dacă faceți socoteala, știți ce înseamnă asta? Înseamnă 3 oameni pe minut omorâți minut de minut timp de 60 de ani. Imaginați-vă acest lucru ca să obțineți claritatea morală în privința principiilor comunismului. Imaginați-vă că 3 dintre dumneavoastră, în mod continuu, minut de minut, oră de oră, zi de zi, săptămână de săptămână, lună de lună, an de an, timp de 60 de ani, sunt scoși de unde se află și omorâți pe loc și aruncați la coș. Acest lucru timp de 60 de ani. Dacă înțelegi acest lucru, nu mai poți avea îngăduință față de cei care pretind că, de fapt, principiile comunismului sunt niște principii care vin din iluminism. Iluminismul este bun, se bazează pe emanciparea omului. Principiile Revoluției franceze, aceea de dinainte de teroare, egalitate,
fraternitate, libertate. Așa spune toată lumea că sună principiile comunismului. Proprietatea privată este un rău, pentru că expresia egoismului. Trebuie să o desființăm, dar atunci cad și toate garanțiile juridice care sunt asociate cu ea. Dar și asta este un bine, pentru că de fapt există un fals drept al omului în societățile burgheze. Există un veritabil drept al omului în societățile comuniste. Și așa mai departe, până când mintea noastră este sucită, cum a spus Gabriel Ghinceanu, o ceață se așează pe ochii noștri și, ce e mai grav, pe capacitatea noastră de a discerne răul de bine. Și atunci claritatea morală nu se mai formează. Dar dacă vă amintiți acest lucru, că timp de 60 de ani, minut de minut, oră de oră, zi de zi, săptămână de săptămână, lună de lună, an de an, trei oameni au fost scoși în fiecare minut și omorâți, fără drept de apel, fără judecată, fără discernământ, atunci am făcut un pas spre asta. Al doilea mecanism intelectual de judecată a comunismului vi-l ofer nu sub forma cântăririi, judecării, ori aprecierii teoretice a principiilor comunismului, să spunem că ele sunt greșite pentru că și urmează un discurs, o teorie și așa mai departe. Nu. Există experimente istorice care ne stau la dispoziție. A fost evocat mai devreme cazul cetățeanului german care s-a refugiat de Hitler, evocat de Andrei, s-a întors în Germania de Est și a pus umărul la construcția acelei societăți. Și când a fost întrebat dacă regretă acest lucru după lichidarea completă a DDR-ului și așa mai departe, o lacrimă pe care noi așa trebuie să o înțelegem, el a spus, dar luau totul de la capăt. Ei bine, avem poporul german, nu? Există o vorbă la noi, în România, care spune că cine n-are nemți, să și-i cumpere. Noi tocmai am votat unul, să sperăm că o să fie foarte bine. Deci, neamțul e cineva respectabil, pentru că ce face, face bine. Iar ce face rău, face foarte rău. Și avem, deci, o națiune, având aceeași memorie istorică, aceleași instincte culturale și publice, și care este supusă, ca printr-un experiment pe care Dumnezeu anume l-a făcut pentru noi ca să vedem sursa răului, o parte este în vechea societate burgheză, Germania Federală, după al doilea război mondial, adică cu o economie capitalistă, cu un sistem de drept bazat pe proprietatea privată și pe garanțiile juridice asociate, cu o constituție democratic-liberală, cu un stat social, cu o economie socială de piață și așa mai departe. În partea cealaltă, aveți aplicarea sistematică a principiilor și economice, și politice, și de drept ale comunismului. Ce rezultă de aici? Rezultă Republica Democrată Germană cu destinul ei și rezultă Republica Federală Germană cu destinul ei. Dacă tragem linia la sfârșit, vedem că același popor, supus unor regimuri politice și economice diferite, au dat rezultate dramatic de diferite. În Germania Federală aveți o societate exemplu pentru modul în care a făcut ceea ce nemții numesc Vergangenheitsbewältigung, asimilarea critică a trecutului, iar în Germania de Est aveți o societate care, ca și societatea românească, a avut exact viciile de drept economice și politice ale oricărui regim comunist. Același popor, supus la sisteme politice și economice și de drept diferite, cu rezultate dramatic diferite. Care-i sursa răului? Evident că regimul politic. Nu poporul, nu tradițiile lui culturale, nu instinctele lui publice, ci regimul politic. Ori asta ne ajută să obținem o claritate morală în ceea ce privește răul comunismului. Un alt exemplu este cel asiatic, este Coreea. În urma războiului Coreei, peninsula coreană a fost împărțită în două. Avem același popor, cu aceeași tradiție culturală, cu aceleași instincte politice și publice, supus unor regimuri economice, politice și de drept, radical diferite. Cel capitalist democratic în sud și cel comunist în nord. Atenție! Când spun democratic, mă refer la viitorul Coreei de Sud, pentru că, de fapt, regimul inițial era un regim autoritar. O comparație este cu atât mai interesantă, pentru că face deosebirea dintre totalitarism și autoritarism. Dacă autoritarismul funcționează pe baze capitaliste și pe baze constituționale, există o șansă să ajungi la democrație fără să-ți împuști conducătorul, cum am făcut noi cu Ceaușescu în 89, și fără să faci o revoluție, ceea ce înseamnă să-ți vergi tu sângele. S-a făcut o tranziție spre o democrație de tip liberal,
și spre o prosperitate economică care arată cu degetul dezastrul din nord, care este incomparabil cu prosperitatea din sud. Același popor, aceleași tradiții culturale, aceleași instincte publice, două regimuri politice, economice și de drept, radical distincte. Care-i sursa răului? Comunismul. Asta ne ajută să obținem o claritate morală. Și dacă uităm asta vreodată și spunem că sunt nedreptăți în capitalism și așa mai departe, socotiți morții. Trei oameni morți, indiferent din ce strat social, pe zi și aruncați la coș, timp de 60 de ani.